poate închiriem și noi ceva azi. Mă, că trebuie să iasă ceva, mă. E weekend, vine lumea la mare, vine la soare, la... E dracu. Cum mai mergem, mă, cu Elena? Ei, mergem căcat. Nu, mă. Nu, mai m-am despărțit de ea. Da, mă? Adică, gata, da? Da. Nu mai merge, așa că... Ia. Next! Adică următoarea, mă. Bă, cum am stat destul cu ea, mă, stat destul cu ea. Așa o cică destul. Hai stai, mă, nici măcar o lună cu ea. O lună, mă, destul! Destul, măi, o lună, ce? Ajunge. Lasă, mă, orice ai face, să știi că noi suntem acolo pentru tine. Mă, aici. Șefule, fii antenă, cazare. Lasă-mă, mă, să vorbesc eu, să mor, ești tu șoare și obolani. Vino la mine, te rog eu frumos, 200.000, 250.000, cât vrei tu? N-ai, ce să-i faci? Asta e. Vremuri grele, doamne. Vremuri grele? Grele. Criză? Criza. Criza, mai ales, mai ales. Asta ce e aici e criză. Criză. Și acum ceva la orizont? Normal, mă, cum să nu? Am vorbit deja cu una, că vine seara asta la mine, să vedem, să faci. În seara asta? Omule, în seara asta trebuie să dormi la mine, ai uitat? Filmul, The Notebook, hai să-l scot, să vii să-l vezi. Să dorm la tine sau să mă culc cu una super bună? Oare ce o să aleg? Ce gay, șau! Omule, nu sunt gay. Omule, mai glumim și noi. E, glumiți pe drept. Bine. Și Elena știe sau gata, nicio treabă? Nicio treabă. Cum să-i spun, e nebună. Nu ți-e frică de frate, da mai cămătarul și auzi. Are chestie, mă, poate mă enervezi, eu trag și lui. Chiar că eu tragem și lui. Ia, poate ai rămas fără să ai pentru diseară. Ce să fac eu cu ăsta? Și-au crede că eu folosesc prezervativ? Lasă-mă, ține tu să Bagă-l, mă, acolo, mă, lasă, tu nu știi că ai nevoie. Lasă. Pietru nu are nevoie să cunoaște. Lasă-l acolo. Șefule, hai să spezi în apartament de ultimul etaj, Camere, ne înțelegem la preț, nu-i problemă. Apă caldă, apă rece la orice oră, nu contează. Vai de capul lor, vai de capul lor. Te mănâncă șobolanii la asta în casă. Stai, mă! Mă, vede cum pleacă și aici acum. Elena? Elena? Fute asta. Matei, bă, Matei. Bă, să-i fac respirație gură la gură, ce să... Nu, mă, termină. Termină, mă, am zis, ia gura de pe el. Omule, scuze, da, scuze. Ia, parcă mișcă ceva. Ia? Da, mă, Ana. Bă, și-au trăiește, mă. Hai, mă, sus, ridică-te puțin. Hai. Aoleu. Așa. Bine, mă? Vezi, bă? Ți-am zis că o să-ți fie de folos, nu mai crezi. Ți-a zis și-au. Stai, șefule! Șefule, cazare!